rezultate fabuloase. Și să vrei să îndrepti răspundere părului subțire sau să îmblânzești cea mai aspră și deasă coamă, un style de multifuncțional și foarte rapid. Se transformă aspectul pe loc și poți încerca 10 mașini diferite în 15 minute. Ai rolul direct atrăgător, îndrăznești, dinamic, ai ori cu încă aparate rotative. Thank you.